3 mai 2025, Woodstock-ul capitalismului. 20.000 de oameni în sală și încă milioane online aud de la Warren Buffett, în premieră, ca de altfel și Consiliul de Administrație al Berkshire, faptul că la finalul anului Warren se va retrage din funcția de CEO al Berkshire. Aparent, faptul că un om cu vârsta de 95 de ani a decis ca după 60 de ani de activitate în care a transformat Berkshire dintr-o fabrică muribundă de textile în singura companie non-tech din clubul cu celor cu market cap de peste $1 trilion, acest om a decis să cedeze frâiele unui tânăr de 65 de ani. A fost o surpriză totală pentru piețe, deoarece în luni, în prima zi de tranzacționare după adunarea generală, Berkshire a scăzut puternic. Dar mai mult, de atunci și până acum a subperformat indicele S&P 500 cu 20%, un lucru foarte rar în istoria piețelor de capital. Sunt Cristian Logofătu, finanțist, antreprenor și Ironman. Astăzi povestesc în câteva cuvinte teza mea de investiții pe baza căreia îmi cresc poziția de acțiuni Berkshire Hathaway în perioada asta și în lunile care urmează. Deși ar putea să vi se pară că este un sfat de investiții, vă asigur că nu este. Nu ține în niciun fel cont de profilul vostru de risc, de situația voastră financiară sau de obiectivele voastre financiare. Cei care mă cunosc știu că am devenit fan Berkshire Hathaway și al lui Warren și Charlie încă din anii 2000, când mă documentam pentru lucrarea de licență despre analiza tehnică și fundamentală ca unelte pentru a prezice evoluția prețului activelor listate. În acea perioadă, căutând articole despre investitori, despre metode de investiții, tot nimeream peste povestea a doi bătrânei din Omaha care fondaseră o companie de textile, o crescuseră ca niște super investitori, dar acum se vedea că și-au atins apogeul, au îmbătrânit și rataseră complet bula.com. Iar piața îi ridiculiza pentru că au cumpărat Dairy Queen în loc să cumpere Microsoft, deși unul dintre ei era bun prieten cu Bill Gates. 3 ani mai târziu, redeveniseră apreciați ca investing legends. Toată lumea realizase că totuși nu și-au pierdut edge-ul de super investitori, chiar și la venerabila vârstă de 70 de ani. Berkshire crescuse cu 22% între 2000-2003, în timp ce S&P-ul pierduse 37% în acei 3 ani cumulat. De-a lungul anilor, Berkshire a bătut S&P-ul semnificativ. Supraperformanța asta însă este temperată în prezent, atât ca moment cât și ca perspectivă, de actuala dimensiune foarte mare a Berkshire. De mulți ani de zile, Warren Buffett avertizează că în perioade bune este puțin probabil ca Berkshire să poată să bată S&P 500, dar în perioadele proaste e foarte probabil să scadă mai puțin decât S&P 500, cât și să fie un moment ideal pentru Berkshire să facă noi investiții extraordinare. Perioadele de subperformanță istorică față de S&P 500 au fost urmate adesea, sau întotdeauna de fapt, de mean reversion, reîntoarcere la o situație medie, deci de supraperformanța acțiunii Berkshire. În cursul anului acesta, 2025, au existat doi factori care ne-au dus la situația curentă Berkshire Hathaway sub performanță de 20 de puncte procentuale față de S&P. Pe de o parte, față de aprilie, S&P-ul a continuat creșterea, bazată semnificativ pe continuarea inflatării multiplilor de evaluare, în special prin Magnificent Seven și boom-ul Artificial Intelligence. Cred că o să vorbesc într-unul din episoadele foarte
curând următoare despre acest subiect, care va să zic că e o ocazie bună să apăsați like și subscribe. În același timp în care boomul AI și inflatarea multiplilor Magnificent Seven se întâmplau, acționarii au început să vândă prea mult Berkshire, așa numitul oversell. Având aceștia în sfârșit realizarea că ajungem la finalul conducerii executive a lui Warren, de departe cel mai bun investitor al tuturor timpurilor. O scurtă paranteză. Există câțiva investitori legendari care au avut track record-uri mai bune decât Warren pe perioade mai scurte sau cu sume mai mici. Peter Lynch a avut un record de 30% anual timp de 13 ani, dintr-o perioadă în care S&P-ul crescuse cu 20%. Ed Thorpe a performat în multiple environmenturi economice, cu multiple tipuri de tranzacții și multiple produse financiare. Steve Cohen a fost condamnat pentru insider trading, iar Jim Simons a realizat pe o perioadă foarte lungă niște randamente spectaculoase de ordinul 40-50% după taxe pentru investitori, dar fără a avea posibilitatea de compounding. Dimpotrivă, Renaissance Medallion a trebuit să fie foarte agresiv cu scosul banilor din fond pentru a-l păstra la 2-3 miliarde, sumă la care strategiile puteau să funcționeze. Magia dobânzii compuse face din Berkshire cea mai puternică mașinărie de generat valoare pentru investitori. A generat în cei 60 de ani sub conducerea lui Warren Buffett o ordine de mărime mai multă bogăție pentru investitori decât Renaissance. Și Warren și Charlie, eu prefer investițiile foarte ușoare, așa zisele no-brainers. I've never seen, Warren talks about these discounted cash flows. I've never seen him do one. Yeah. If it isn't, There are some things you only do in private, Charlie. if it isn't pluperfect obvious that it's going to work out well if you do the calculation, he tends to go on to the next idea. Yeah, it's sort of it is true. You don't if you have to actually do it with pencil and paper, it's too close to think about. I mean, it ought to just kind of scream at you that you've got this huge margin of safety. În prezent, Berkshire este compusă din 380 de miliarde de cash, 280 de miliarde portofoliu de acțiuni listate și o colecție impresionantă de companii deținute integral, ale căror rezultate operaționale se consolidează, iar aceste companii generează un cash flow operațional de 40 de miliarde de dolari anual. Asta înseamnă că afacerea Berkshire Hathaway se tranzacționează astăzi undeva la 8-9 dăți cash flow. Treaba asta îmi pare mie ridicol de puțin. Pentru comparație, S&P 500 se tranzacționează la un multiplu de 23 de ori cash flow, Magnificent Seven sunt undeva la 40 de ori, iar restul, S&P 495, se tranzacționează la aproximativ 18 ori cash flow. VFLO, un ETF în care eu investesc pentru strategia Cash Flow Multiples, se tranzacționează la un multiplu de 12x. Cu alte cuvinte, avem un istoric impresionant care a demonstrat că Berkshire poate genera un cash flow consistent și în creștere continuă, combinate cu o abilitate monumentală de a investi profitabil acest cash flow, capital allocation, și treaba asta poate fi cumpărată la jumătate din cât costă restul de S&P 500 sau la o cincime față de Magnificent Seven. Asta este elevator pitch-ul meu. Deci, de ce m-am apucat să cumpăr Berkshire, iar în următoarele luni o să cresc alocarea până undeva la 8-10% din portofoliu. Pentru a cumpăra acțiuni listate pe piața americană
sau pe 15 alte burse globale folosesc Freedom24, sponsorul episodului de astăzi. Freedom24 este un broker internațional reglementat în Europa, autorizat MiFID, supravegheat de Autoritatea Financiară din Cipru, care face parte din Freedom Holding Group, un grup financiar listat pe Nasdaq. Când am fost contactat pentru această sponsorizare, am analizat cui se potrivește platforma Freedom24 și am aflat că este excelent pentru începători și are o interfață foarte ușoară de tranzacționare și de asemenea nu are costuri ascunse. Mi-am deschis singur un cont pe care l-am alimentat cu bani personali, astfel încât să am skin in the game. Iar motivul pentru care cumpăr astăzi Berkshire prin Freedom24 este că oferă acțiuni cu deținere și nu CFD-uri. Cu alte cuvinte, nu tranzacționezi împotriva brokerului tău. Mai mult, Freedom24 are o structură transparentă de comisioane și pune ordinele tale în piață direct, nu le vinde altcuiva care să profite de pe urma ta. Dacă folosești linkul din descriere, Freedom24 Club /CristiLogo80 și îți deschizi contul, analizezi dacă ți se potrivește sau nu platforma, dar dacă ulterior alimentezi până la 31 decembrie contul cu bani reali pentru a tranzacționa, poți obține nu doar acces la peste 1 milion de instrumente listate și 3600 de ETF-uri, dar și până la 20 de acțiuni cadou adăugate în contul tău de tranzacționare, fiecare dintre ele cu o valoare până la cel mult $800. Cel mai important avertisment în zona investițională este faptul că performanțele trecute nu sunt o garanție pentru performanțe viitoare. Iar, în cazul Berkshire Hathaway din prezent, există un argument foarte bun pentru ca riscul de succesiune să fie unul semnificativ. Și anume, faptul că cel care pleacă și care este înlocuit este definiția omului de neînlocuit, un irreplaceable CEO, cel mai bun investitor din istorie. Mai mult, Warren și Charlie au beneficiat de pe urma faptului că au avut tot timpul un control total asupra companiei, combinat cu un goodwill de imagine, un capital de imagine imens. Cu alte cuvinte, în ciuda presei, diverselor trenduri naturale sau aberante, cum ar fi ESG-ul în prezent, acționarii au votat covârșitor alături de Warren și Charlie, astfel încât aceștia au putut să continue să conducă compania conform valorilor lor. Acest mediu nu se va repeta pentru Greg Abel ca CEO și Todd și Ted ca portfolio managers. Deși Warren a organizat prin testament lucrurile în așa fel încât Consiliul de Administrație să perpetueze valorile Berkshire, evident, Greg Abel nu pornește la drum astăzi cu capitalul de încredere pe care Warren l-a acumulat în 60 de ani. La fel de evident este și faptul că Todd și Ted sunt mult mai deschiși la tranzacții, cumpărare și vânzare, decât a fost Warren, portofoliul Berkshire înregistrând mult mai multe vânzări de când Todd și Ted îl administrează. Pe de altă parte, cel mai important lucru într-o companie este cultura organizațională. Am vorbit recent despre asta în perioada campaniei electorale de la Pitnet și aparent și în România avem destui investitori inteligenți și raționali care sunt silent și se exprimă așa cum contează prin vot. Asta a fost o confirmare încântătoare. Warren și Charlie au explicat de foarte multe ori cum într-o companie, cultura organizațională sănătoasă și constructivă este unul dintre cele mai importante elemente care asigură dezvoltarea, dar și supraviețuirea companiilor pe termen lung, generând astfel supraperformanță. Cu atât mai mult, convingerea lor și de cea mea este că ei au reușit să impregneze cultura Berkshire suficient de puternic în cadrul întregii organizații,
în așa fel încât aceasta să funcționeze cel puțin la același nivel cu retragerea lor, by choice sau by chance. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de experiență, am fondat una dintre puținele companii din lume care înregistrează creștere neîntreruptă de 17 ani și Ironman. Am 10 finish-uri pe distanța de full Ironman, dintre care 3 sunt finale ale campionatului mondial. Funny enough, prima acțiune cumpărată în America nu a fost Berkshire, fiindcă la momentul de acum 20 de ani, când mi-am deschis contul de tranzacționare, pur și simplu nu îmi permiteam. Am deschis contul cu o sumă minimă mai mică decât prețul unei singure acțiuni Berkshire. Nici astăzi nu aș putea aloca inteligent portofoliu dacă aș cumpăra acțiuni de clasă A. Dacă ți-a plăcut acest clip, în afară de share, like și subscribe, monedele care ajută canalul de YouTube, îți adresez o întrebare. Mă gândesc să lansez o subscripție, poate Substack, poate Patreon, în care să detaliez care este portofoliul meu, care sunt tezele de investire și dezinvestire pentru fiecare poziție. Am primit de-a lungul timpului astfel de întrebări și cred că e ceva căruia mi-ar plăcea să aloc timp. Scrie-mi în comentarii dacă asta ar fi de interes și pentru tine și care ar fi prețul pe care ai fi dispus să-l plătești pentru o astfel de subscripție.